Neața! Astăzi părăsim Furnasol și mergem către capitală, către Ponta Delgada, capitala insulelor Azore și capitala insulei São Miguel, cea mai mare insulă de aici din Azore. O să vizităm centru vechi, centru istoric și, ca de obicei, o să luăm orașul un pic la pas. Dar în plus, față de toate astea, undeva pe la 12:30, avem luată inclusiv o excursie opțională de whale watching. Și sperăm, ținem pumnii strânși, să vedem balene, pentru că sunt șanse foarte mari aici în Azore să vedem balene. Dar toate astea un pic mai târziu. Numai bine! You can't stop this show, it's fucking chronic, yo. It's fucking toxic like an alcoholic logic flow. It's catastrophic like a psychotic erotic code. Cause even though I wanna quit her, man, she kinda dope. I gotta go, I never slow down, everybody knows now. We the best to throw down, parties in the SoCal. We getting so loud, party with the whole crowd. Kick the haters all out, taking away all doubt. I've been hella focused, never slow down. Put my shit out in the open, so you know now. Everybody's taking notice, there they go now, yeah, welcome to my show, bitch, this my hometown, I'ma get it right. Focus, never slow down, put my shit out in the open, so you know now, everybody's taking notice, there they go now, yeah, welcome to my show, bitch, this my hometown, I'ma get it right. Cam asta în mare și cu turul. Îți explic destul de fain care este istoria ananașilor în general și istoria ananașilor aici pe insulă. Foarte pe scurt, ei au fost importați din Brazilia, nu sunt o specie nativă. Au fost aduși de familia regală a Portugaliei pentru că într-unul dintre ani au avut o problemă cu harvestul de portocale și au decis să aducă ananași pentru că erau destul de asemănători ca și gust. Undeva la 18 luni, 2 ani jumate, cam așa durează ca un ananas să crească de la plantă până când se face fructul respectiv. Este în continuare considerat unul din fructele rege, cel puțin acum câteva sute de ani era consumat doar de către case regale și baroni și chestii de genul ăsta, pentru că în primul și în primul rând era extraordinar de scump și nu și-l permitea oricine să îl cumpere. Chiar și la ora actuală, fără subvenții de la stat, de exemplu, ferme ca acestea nu ar putea să supraviețuiască. Ei fac undeva la 13.000 de ananași pe an și kilogramul se vinde undeva între 10 și 15 euro. Cam asta în mare. Foarte fain, gratuită, toată plimbarea merită dacă ești în zonă să vii să o vizitezi. Tocmai am aterizat și în capitală, în Ponta Delgada. La ora actuală suntem în centru. De fapt suntem pe promenada orașului și mai avem, cred că, vreo oră și ceva până să luăm barca să plecăm în vânătoarea de balene. Dar până atunci ne bucurăm un pic de promenadă și de peisajul asupra portului. Stereo, I got a fucking plan and you know that I'ma make it. Oh, I'm the fucking man when I'm spitting in the studio. Feeling hella slam cause I'm sucking down these fluids, yo. I'm about to throw down, I never slow down. From the bottom to the top, I fucking grow now. Chris Bryant in this bitch, I'm fucking pro now. Hitting home runs at every single show now. Let's go. I got a couple. Tocmai am luat și biletele. Nu am luat cu ferry, nu am luat cu barcă mare, am luat cu nu vine acum cum se cheamă bărcile astea mici cu viteză, șalupele astea. Tocmai în ideea în care citisem review-urile pe internet, sunt șanse mai mari să vezi cu astea balene pentru că se mișcă mai repede decât bărcile mari.
într-adevăr, nu sunt la fel de confortabile și probabil sunt șanse să ne și udăm un pic. Dar nu contează, oricum este mega cald afară și nu cred că ne deranjează un pic de apă de mare. Aia. Pregătim să urcăm pe barca de viteză. Zodiac. Zodiac se numește, da. Suntem nerăbdători să vedem cât de departe ne ducem. Ne-am echipat cu veste, da. Și vrem să vedem cât de departe ajungem și ce o să reușim să vedem. Sperăm că mai mult de o specie, măcar 2 specii. Ziceau că în total 4 specii o specie de balene și 3 specii de delfini sunt rezidenți aici permanenți pe insulă, iar restul până la, nu mai știu, 20 de specii parcă. Zicea că sunt de obicei specii migratoare, deci sunt șanse să vedem și din acelea. Și tocmai ne pierdem de însoțitoarea de grup. Let's go. I got a couple shots in my system of that whiskey. I'm the best in fucking town in this motherfucking city. Everybody knows me now cause I'm staying hella busy. Got the ladies all around thinking that I'm hella filthy cause I'm guilty, yo. You gon' hear me on the radio. I could give a fuck but you can't deny this audio. I'm modest, yo, the opposite of dropping dough. Saving up, I'm stopping, no. I rockin' on this domino and push it till they fallin', no. Focus, never slow down. Put my shit out in the open so you know now. Everybody's taking notice, there they go now, yeah. Welcome to my show, bitch, this my hometown. I'ma get it right. Focus, never slow down. Put my shit out in the open so you know now. Everybody's taking notice, there they go now, yeah. Welcome to my show, bitch, this my hometown. I'ma get it right. Sem medo e sem amor, quero te provar. Conhece a ti mesmo e eu me conheço bem. Sou um qualquer vulgar, bem às vezes me esqueço de fingir que não finge. Ao ignorar eu sei que ela me domina por ir olhar. Gata, suntem repatriați, proaspăt, întorși pe sol, pe pământ. Pe tărâm. Da, pe tărâm. Ziceam că 60 de euro de persoană, 3 ore și ceva. Tot ce pot să zic e că am meritat cu vârf și îndesat. Și am început așa, am început light, am început cu un pescăruș, după aia flying fish, Broască țestoasă, delfin și la final surpriza cea mare, după o lungă așteptare în care recunosc că poate ne-am pierdut puțin speranța, dar până la urmă am văzut un cașalot de aproximativ 15 cașaloată. metri. Era fetiță, da, era o doamnă. Da, de aproximativ 15 metri, care într-adevăr ne-a făcut câteva surprize la care nu ne așteptam nici noi și nici măcar fata care ne însoțea, biolog marin. Ideea este că cașalotul, după ce se hrănește din adâncuri, iese aproximativ 10 minute la suprafață pentru a se odihni. Aș trage sufletul, vorba aceea. Noi am avut parte de aproximativ, nu știu cât să spun, 20 de minute, timp în care
cașalotul nostru, fetița noastră s-a simțit bine și ne-a făcut și niște piruete, niște tumbe și ne-am nu știu, simțit extraordinar să vedem așa ceva prima oară în viață și poate chiar și ultima, cine știe. Da, efectiv o apucase joaca mai pe scurt. Și exact cum zicea și Bianca, de obicei stau cam 10 minute la suprafața noastră, a stat mult mai mult de atâta, s-a și scufundat, a ieșit, a sărit prin apă, a făcut tumbe, s-a rostogolit, în fine, a fost de dreptul super. Nu știu exact ce și cum se vede pe filmări, dar în realitate se vedea mult mai fain de atâta. Acum mergem să mâncăm și noi ceva și cred că ne mai plimbăm un pic pe aici prin Ponta Delgada. Ca să pun punct, clar a meritat, 60 de euro, nu regret deloc, am dat, cred că, bani mai mulți pe excursii mai puțin interesante. Exact, mai puțin interesante decât asta de astăzi. Bun, cam atâta momentan. Până data viitoare, numai bine!